fel de mai lungi, cea mai frumoasă zi ar fi dacă mai putea minți. Ai dat ceasul înapoi, el pe două moi. Ai spune că în casă suntem doar noi. Și atunci te întreb, mai știi cea mai frumoasă zi? Era atunci când nu mă puteai minți. Tăcerea te-ar ajuta să scap de întrebarea mea, de toate întrebările cea mai grea. Când seara s-ar face gri, nu te vei mai putea stăpâni. Din baie la telefon ai vorbit, cu glasul întunecat, cu aerul îmbufnat. Rog ce nu ai să mă vezi plecat. Și atunci te întreb, mai știi